Ai auzit de fantazia, ori știi precis că ai fantazia și ai vrea să afli ce tip de afant ești. Ori poate ești curios să descoperi ce putere supranaturală are mintea ta. Ciao, numele meu este Cristina Gergel și în acest video voi clasifica afanții prin intermediul unor teste. Dacă apreciezi ceea ce fac, te rog să apeși pe îmi place, să te înscrii la acest canal, să împarți cu prietenii și să lași un comentariu. Mai cu seamă, dacă ai afantazia, la sfârșitul acestui video vei afla dacă ești afant și ce fel de afant ești. Te rog să lași un comentariu. Afantazia este inabilitatea de a forma voluntar imagini în minte. Așadar, când vorbim despre afantazia, ne referim strict la minte, chiar dacă noi vorbim de simțuri. Simțurile minții. Important de reținut. Afantazia nu este o boală, așa cum afirmă unii în necunoștință de cauză. Afantazia este o condiție, o inabilitate. Tu, dacă ești afant, nu poți să vizualizezi, să formezi imagini în minte, cu voință deplină, da? Este important de reținut. Te întreb un lucru. Ai auzit de al șaselea simț? Știi care e al șaselea simț? Îl are toată lumea. Al șaselea simț este intuiția. Și nu toată lumea are intuiție. Tu, dacă nu ai intuiție, ești bolnav? Nu ești bolnav. Și ca să fiu și mai clară, te întreb un alt lucru. Dacă tu nu știi să cânti la pian, nu știi să patinezi, să joci tenis, să schiezi și așa mai departe, ai vreo boală? Nu. Când vorbim despre afantazie, ne referim strict la minte. Noi menționăm simțuri, dar vorbim de simțurile, trăirile, percepțiile minții. Exclusiv, afantazia nu are treabă cu trupul. Câte simțuri are omul? Omul are trupul, da? Trupul are foarte multe simțuri, dar în mod tradițional noi menționăm 5 dintre ele. Văzul, auzul, mirosul, gustul și simțul tactil. Mecanorecepție. Afantazia așadar se poate clasifica bazându-ne pe aceste 5 sau alte simțuri ale trupului. Să trecem la primul test. Închide ochii și gândește-te intens la o amintire în care ai văzut, ai pipăit, ai mirosit și ai mâncat un măr. Gândește-te foarte intens. Vezi mărul clar ca și cum ar fi aievea? Ce culoare are? Îl vezi exact așa cum l-ai văzut în trecut? Dacă da, ai memorie vizuală. Ura! Ai o putere supranaturală. Mintea ta are o putere supranaturală. Ce noroc pe capul tău! Aș da zile de la mine ca să am o asemenea putere. Dacă vezi mărul, dar îl vezi în ceață, de o altă culoare, distorsionat sau altfel de cum te gândești la el, înseamnă că ai un tip de afantazia. Mintea ta are probleme cu vederea. Deci ești un afant viziv, dar un tip de afant viziv. Ai un grad de afantazia. Mintea ta nu este oarbă, dar are probleme cu vedere. I-ar trebui niște ochelari. Reamintesc că afantazia este inabilitatea de a forma voluntar imagini în minte. Acum că am descoperit împreună că ai memorie vizuală sau că mintea ta are probleme cu vederea, să vedem dacă mintea ta are puterea imaginației și puterea de a vizualiza imagini și filme care nu există. Puterea imaginației, da? Ne vom întoarce la măr puțin mai încolo. Închide ochii și gândește-te la o balerină îmbrăcată în roșu care dansează pe apă în ploaie. Da? Vezi această imagine? O vezi clară în culori? Adică vezi balerina îmbrăcată în roșu dansând pe apă în ploaie? Dacă da, mintea ta are puterea imaginației. Fabulos! Continuă să te gândești la balerină. Vezi o imagine statică sau vezi balerina dansând, mișcându-se prin ploaie? Vezi stropii de ploaie cum se izbesc de apă și de rochia roșie a balerinei? Vezi aceste imagini ca un film? Dacă vezi un film derulându-se în fața ochilor tăi, dacă vezi această balerină dansând în ploaie, mintea ta are una dintre puterile cele mai extraordinare care există. Acea putere de a vizualiza. Despre vizualizare, legea atracției, îndeplinirea sau împlinirea dorințelor, manifestarea viitorului, NLP, Neuro-Linguistic Programming și multe altele
înscrie-te la acest canal, că tratez aceste subiecte pe larg în videourile mele. Hai la balerina în roșu din nou. Dacă vezi balerina, dacă o vezi dansând, dar vezi totul în ceață, distorsionat sau altfel de cum te gândești, tu înseamnă că ai un alt tip de afantazie. Așadar, ești un afant diferit de ceilalți. Ți-ai dat seama până acum că afanții sunt toți diferiți unii de ceilalți. Fiecare afant este unic în felul lui. Eu sunt afant total, mintea mea nu vede, nu aude, nu simte mirosuri, gusturi și nu are simț tactil. Tu poate vezi, dar vezi în ceață. Deci ești altfel de afant, alt tip de afant. Afantazia este foarte dificil de clasificat, cum sunt și afanții, tipologiile de afanți. Am menționat mai devreme, mintea are un sistem senzorial dedicat fiecărui simț al trupului. Am putea discuta an la rândul despre acestea. Însă ne întoarcem la amintirea cu mărul pe care îl mâncai, ca să vedem dacă mintea ta simte gusturile, mirosurile, texturile și poate auzi sunete. Gândește din nou foarte, foarte intens la amintirea în care ai atins un măr, l-ai mâncat după ce l-ai privit îndelung, da? Ciulește urechile. Dacă nu poți să mergi în trecut în mintea ta, atunci gândește la un măr, la orice fel de măr vrei tu. Eu am în mână un măr micuț, roșu, da? Gândește la orice fel de măr pe care îl mănânci, îl miroși, îl pipăi, da? Dacă nu te poți gândi la o astfel de imagine, în timp ce eu vorbesc, oprește video și gândește foarte, foarte intens, ciulind urechile. Apoi, repornește video și ascultă mai departe. Te vezi mâncând acest măr, fie că vorbim de o amintire sau de un măr pe care ți-l închipui tu acum. Auzi ronțăitul tău? Dacă da, mintea ta aude sunete voite, da? Voluntare. Vorbim de simțuri voluntare ale minții. Ia mărul în mână. Cum se simte? Este netted sau are coaja denivelată puțin? Dacă atinzând coaja mărului îi simți textura, înseamnă că mintea ta are simț tactil. Dacă simți și temperatura cald-rece, atunci vorbim de un alt simț pe care nu l-am menționat mai devreme. Simțul termic. Acum că ai mărul în mână, miroase-l. Dacă nu ai un măr în mână, mă refer la amintirile tale. Da? Ai un măr în mână, în mintea ta. Miroase-l. Ce parfum are? Sau are parfum? Dacă simți parfumul, atunci mintea ta are simț olfactiv. Mușcă din măr. Ce textură are? Cum îl simți pe limbă? Este sfărămicios, crocant, cum este? Mărul din care am mușcat este făinos. Ce gust are? Mărul pe care l-am mâncat eu este dulce. Al tău este acrișor, cum este? Dacă reușești să simți gustul și textura pe limba ta în minte, atunci mintea ta are simț gustativ și de gust țin și aromele. Prin procesul de eliminare al simțurilor discutat, reușim să individualizăm ce fel de afant suntem fiecare în parte. Prin urmare, mintea ta nu vede imagini și nu vizionează filme în mod voluntar, așa că nu are simțul vizual, este o minte oarbă și tu ești afant vizual tipic. Afantazia de aici a pornit de la văz, de la imagini și filme pe care nu le poți vedea dacă ești afant. Afantazia se explică și cu minte oarbă. Dacă ești afant, ai un ochi al minții orb. Celelalte tipuri de afantazie și afanți, plural, nu sunt așa de des menționate, precum este afantul vizual. Mintea ta nu aude sunete voluntare, deci nu are simț auditiv și tu ești afant auditiv. Mintea ta nu simte mirosuri, parfumuri, nu are percepție olfactivă, așadar tu ești afant olfactiv. Dacă nu ai determinat gustul mărului, imaginat sau adevărat, în minte, da? Vorbim de o amintire. Când spun adevărat, mă refer la amintire. Deci s-a întâmplat că ai mâncat un măr. Mă refer la asta când spun adevărat. Dacă nu ai determinat gustul mărului, atunci mintea ta nu are simț gustativ și tu ești afant gustativ. Dacă atunci când ai atins în minte ori în imaginație acest măr, ori pielea unei persoane dragi, nu ai simțit textura, da? Mintea ta nu are simț tactil. Îi lipsește mecanorecepția, ori mecanorecepția. Și tu ești afant tactil. Și ca să fiu cât mai clară, te rog să te gândești la o piersică. Coaja piersicii are
o textură specială, particulară, da? Dacă te gândești la o piersică, cum are pielea? Catifelată. Reușește mintea ta să simtă această textură când o atingi, când o pipăi, da? Mă împing și mai încolo cu tipologiile de afanți și gradele de afantazie. Așa cum am făcut-o mai devreme relativ la culori și claritate, memorie vizuală și imaginație, amintiri și vizualizare. Eu mă țin la curent cu tot ce este legat de afantazia. Învăț despre orice nouă descoperire, citesc păreri, opinii, argumente și până acum nu am găsit nicăieri că s-au dat nume acestor grade și tipologii de afantazii. Așa că ce spun ar putea să sună abstract. Nu ar putea, știu exact că sună abstract, mai cu seamă pentru un om care abia acum descoperă afantazia. Nefiind o boală, afantazia este mai mult un concept. Tot ce ține de minte este foarte speculativ. Când explic, dau foarte multe exemple și detalii ca să fiu cât mai clară posibil, în același timp încercând să nu pierd șirul ideilor, ca să mă urmărești ușor. Mă urmărești în videouri, da? Pe rețelele sociale, bloguri, ziare, cărți, nu pe stradă, ok? Nu vorbim de urmărirea pe stradă. Subliniez asta ca să nu existe echivocuri. Îmi urmărești activitatea. Te ții la curent cu ceea ce fac pentru că este interesant pentru tine. Continui cu tipologiile, clasele, genurile de afanți. Plural. Dacă vezi filme și imagini în trecut, ești un tip de afant. Dacă vezi filme și imagini din trecut, dar nu le vezi din viitor, din imaginație, vizualizare, sau nu reușești să vezi un proiect pe care l-ai în minte, ești un alt tip de afant, un alt gen de afant. Pornind de aici, de la excluderea simțurilor și a nivelelor, de la intensitatea, claritatea și vivacitatea imaginilor percepute de sau cu ochiul minții, putem să clasificăm și afant. Ce vezi în mintea ta? Filme, imagini. Câte detalii? Multe, puține, niciunul. Pe cine vezi în mintea ta? Pe tine, pe alții, dar nu pe toți. De când? Trecut, viitor, imaginație. Cum vezi? În ceață, distorsionat, alb-negru, departe, colorat și așa mai departe. Simți mirosuri? Toate mirosurile sau doar o parte dintre ele? Poate mintea ta să guste? Ce gusturi? Toate? Câteva? Niciunul. Poate mintea ta să audă? Ce? Sunete, muzică? Unele sunete și cântece da, dar altele nu. Reușește mintea ta să diferențieze voci, timbre, tonalități? Vocile cui aude mintea ta? Auzi vocea bunicului tău, de exemplu. Cum o auzi? Clară? Ca dintr-un butoi? Și așa mai departe. Mă opresc aici forțat, că altfel nu mai termin nici. Cred că ți-ai dat seama cât de complicat este să clasifici afantazia și să separi afanții unii de alții. Ca să faci asta trebuie să-i cont sau să iei în considerare o infinitate de variabile. Înainte de a pleca, subliniez din nou că ne referim la imagini voluntare. Imagini, sunete, gusturi, mirosuri și așa mai departe. Voluntare. În cazul în care auzi voci din senin și ești singur în casă, nu vin de la vecini sau de pe stradă, de la radio sau televizor, auzi sunete răzlețe în minte, ori vezi oameni care nu există, adică ai vedenii, te încurajez să te adresezi imediat unui doctor. Afantazia este o condiție, o inabilitate, un concept dacă vrei. Dar auzirea vocilor în cap fără intenție sau vederea persoanelor care nu există este o problemă mentală serioasă, o boală și există tratamente pentru a opri aceste sunete, voci, vedenii. Te rog, nu ignora că se agravează și nu e bine. Îți mulțumesc pentru atenție și te aștept data viitoare. Dacă ești afant, te rog să lași un comentariu să explici ce fel de afant ești, că sigur ai înțeles până acum ce fel de afant ești și spune-ne cum te afectează fantazia. Ceau! Pe data viitoare!